una dintre insulele noastre preferate din Grecia, încă de când am pus piciorul. Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou vlog! Tot ce am ajuns în Skiathos pentru prima dată este una dintre cele mai frumoase insule grecești. Iar în acest vlog o să vă arătăm tot ce trebuie să știți înainte să veniți aici. Cu ce să vă deplasați pe această insulă, cât costă, unde să vă cazați și ce activități merită făcute. Dar înainte de toate să vă arătăm cum am ajuns la această cazare de la aeroport. Deci cum ieși din aeroport, aici este programul autobuzului, practic din jumătate în jumătate de oră sau ceva de genul, văd că ăsta este din sfert în sfert de oră. Acolo este aeroportul unde am aterizat și aici autobuzul, se pare că luăm bilete din interior. Din câte se poate observa este un aeroport foarte mic, am ieșit imediat. Da. Doar că ne-a întâmpinat așa, cu ploaie și cu nori. Sperăm să se însenineze mai târziu sau mâine să avem o zi plină. Au anunțat frumos următoarele zile, doar că nu știu ce s-a întâmplat azi. Cine ne-a curat că n-am zis la nimeni, adică că venim. Asta e. Mai sus. Am mers o stație cu autobuzul acesta din spate, ne-a adus fix în port. O arătăm imediat. Frumos rău. Foarte frumos. Mai avem de aici până la cazare 10 minute de mers pe jos. Bă, cred că mai era o stație, dar am zis să nu riscăm, că nu prea era foarte clar. Da, 10 minute mai putem și noi ce pe în oraș. Da, mai explorăm, deși... Dacă nu ne curentează un pulcer de nata să mă curentează. Prima impresie, foarte drăguț. Mi se pare așa old money, nu știu, e fain. Am uitat să precizez, 3 euro de persoană autobuzul. Am avut bani mari la noi și ne-au schimbat niște români foarte drăguți care au spus că urmăresc și vlogurile noastre și ne bucurăm mult. Ne-au ajutat. Dar da, 6 euro amândoi până aici. Lejer. Lejer, da. Ia priviți ce scări am urcat aproape cu mâinile. Acum coborâm. Deci foarte, foarte greu. Dar priveliștea asta e superbă. Gata, am ajuns. Aici este. Yeah, we'll keep in touch on WhatsApp. Yeah. Și vă facem și un room tour. Avem camera 14. Făcut check-in-ul, aprindeți becurile. O, dar e cald. Așa. Hai să vedem. Avem aici baia. Ia uite, avem și geluri de duș și șampun, prosoape. Așa. Hai să vedem. Deci, foarte drăguț, îmi place, curat și modern. Nu e renovat asta, adică dacă te uiți pe Google Maps nu o să-ți arate, adică o să arate mult mai nașpa. S-au renovat de un an și au notă 9,3 pe Booking. Ia uite, avem și oglindă, să facem outfit check. Și aici balconașul cu vedere la oraș. Ei, ce spuneți? Și toate astea au costat pentru 4 nopți 1500 de lei. Cum vi se pare? Scrieți-ne în comentarii. Nu, ni se pare un preț foarte bun. Foarte bun, nu știu, e chiar top. Stați așa, că nu v-am arătat că avem și frigider. Super! Pahare, furculiță, linguriță, tot ce vrei.
Tipa de aici, de la cazare, ne-a spus pe unde putem să mergem, unde sunt locurile unde putem să mâncăm bine, bun și cu view frumos. Ne-a spus ce plaje merită explorate, așa că stați pe aproape, rămâneți cu noi, că urmează ceva frumos. Și acum am ieșit. Am plecat să explorăm și să mâncăm, că ne e foame. După ploaie vine și soare și se vede așa un apus frumos. Bine, mai frumos să vedea de sus, dar... Uite încolo. Mamă! Hai să vedem încotro mergem. Oh my god! Acum mergem spre Marmita, un restaurant tipic grecesc, cu notă foarte bună, 4,7, și vedem ce să ne alegem pentru seara asta. Te aștept. Este cam la 5 minute de cazarea noastră, oricum aici, în Old Town, ne toate aproape una de alta pe jos. Și sper să ne așteptăm mult până să mâncăm, că deja e târziu, ore e cât 7... Nici e 9. 9. Și ne e foame. În centrul orașului, nu? Da. Par toate taverne tradiționale Uite aici astea. Marmita. Marmita, oh. În 16:30, deci cred că putem intra. Deci vreau să spun că arată superb localul acesta, e, mamă, frumos rău de tot. Să vă arăt și meniul, să vedeți prețurile. Ne-am comandat un aperol și o bere corectă. Așteptăm acum să vină și mâncarea, dar berea asta e bună rău tare. Orică mi-a fost mie poftă, top. Da. Și aperolul ăsta confirm că e bun rău. Se vede că e făcut cum trebuie. Mai fancy așa locația asta, dar și prețurile sunt pe măsură, cred că, față de altele. Dar e superbă atmosfera și copacii Muzică ăștia. grecească, copaci din ăștia speciali. Dar fix în mijlocul curții, așa, adică... Da. Top. Ia uite-ți. E mâncarea, calamar umplut cu feta și un fel de piure. Iar eu am un fel de chifteluțe de ale lor cu pâine și salată. Deja miroase foarte bine. Și arată foarte fancy, așa, nu știu, e top. A venit cu două sosuri, unul picant și unul mai puțin picant. Hai să încercăm pe ăsta picant. Chifteluțele sunt gen mici sau cum sunt? Nu. Chiar chifteluțe. Da, au un pic gust de mici. Zicea că sunt făcute la grătar, asta e chestia. Da, foarte bun. Dar cum se numește? Era un nume ciudat, cu ca... Nu, ceva cu susuchia, ceva de genul. O să punem pe ecran dacă găsești cum se numește. Bun rău. Ce notă îi dai așa dacă e să... Cum evaluăm noi mereu? 10. Mamă, înseamnă că e ceva de bine rău. Ia să vedem calamarul. Da. Zic că este... Mi-au dat 2. Cu feta și cu ierburi. Altceva în interior ce nu știu să explic. E foarte bun. Ca spanac sau... Are ceva în interior foarte bun. Tot. Cam atât am plătit aici, plus bacșișul, cam 300 de lei. 2 persoane și aperol și bere și 2 feluri principale. Eu zic că este super ok, mai ales că e un restaurant mai fancy. Da. Super ok. Trecem un pic și la supermarket, care este fix aici, lângă restaurantul unde am mâncat. Ce iei cu... Banana, grape banana melon. Hai să vedem. Dacă mai luăm unul. Da, gustăm. Cred că da, ne ajunge să gustăm. 1,30 € o bere la doză. Și asta tot, 1,90 €. Super. Hai să vedem înăuntru ce mai au, poate mai luăm ceva.
Dacă nu veniți cu SPF-ul după voi, îl aveți aici la 14,50 € sau 15,50 € pentru adulți. Oricum aveți de toate. Ceva repede pentru micul dejun, nu știu. Și acum am ajuns în cameră și cam asta este view de la balconașul nostru seara. Se văd așa căsuțele frumos. Luminele. Da, căsuțele luminate. Bună dimineața! Astăzi vă luăm cu noi să explorăm orașul, Old Town. Aici în spate este cazarea noastră, se numește Cactus. Și aici și parcarea aici, asta mi se pare avantajos, e foarte verde. Vedem acum ce ne așteaptă în oraș. Și aici taverne, am ajuns deja în zona mai frumoasă cu căsuțe. Uite aici SPF-uri de la Nivea. Aici e mai multă alegere. Asta e scumpă ca în România, pentru că este bună. Și Nivea de asta e mai... Pe asta am zis și eu, că e Nivea și de asta e mai scump. Uite aici barbershop, ia să vedem ce prețuri au aici dacă vrei să te tunzi. N-ai venit pregătit în vacanță. Ia, boys haircut, men's haircut, 18 €. Mamă, și barba separat. Din câte se vede, este mai puțin aglomerat. În luna iunie vă recomandăm, dacă aveți posibilitatea, să veniți, pentru că ia priviți. Da, Nu vă e, înghesuiți, mergeți pe străduțe, liniștiți. chiar e liber. Cu dezavantaj e că mai plouă, mai în alte, adică a plouat puțin azi dimineață, dar arată că va fi soare următoarele 3 zile. Asta se poate întâmpla și în iulie-august, dacă prinzi niște zile mai cu ploaie, mai torențială. În schimb, da, îmi place că e liniște și oricum se simte foarte cald pe aici, adică... Da, este umiditatea aceea specifică de mare. Aici am intrat într-o zonă cu căsuțe albe, ca în Santorini, așa ca în Mykonos. Foarte fain. Și e strada liberă, poți să faci poze aici câte vrei. Ne apropiem de cel mai instagramabil loc acum. Numit Fine Jewelry. Dacă vreți să veniți să faceți poze, să căutați pe Maps Fun Jewelry și aici o să găsiți căsuțele acestea cu uși albastre. Obloane albastre, cel mai specific grecesc. Uitați ce frumos este. Super. Insula Skiathos face parte din arhipelagul Sporadelor și are 50 de km pătrați. Este considerată una dintre cele mai verzi insule grecești. Este renumită pentru că aici s-a filmat filmul Mamma Mia. Știți că vă spuneam că este cunoscută insula pentru faptul că aici s-au filmat scene din Mamma Mia. Ia uitați ce am găsit. O gelaterie, Mamma Mia. Da, văd că e închis momentan. Nu știu dacă vor deschide mai târziu, chiar mi-e poftă de o înghețată. Se renovează sau încă nu știu când va fi sezonul. Mulți pisoi pe aici. E foarte cochetă insula, micuță, deci o faci la pas, cel puțin aici, centrul vechi, îl faci la pas. Noi de la cazare am făcut 8 minute pe jos până aici, până în port. Da, și ai tot ce trebuie la îndemână, așa mi se pare că poți să mănânci oriunde. Și transportul oricum e foarte bun, e foarte bine conectată insula. Dacă e un autobuz, poți să faci până în capătul insulelor toate stațiile, adică vezi peste jumătate din plaje de insulă cu autobuzul. da, Doar unele mai sunt mai greu accesibile, trebuie cu barca sau cu un ATV, ceva, e un drum mai forestier, să zicem. preponderent am întâlnit aici italieni, foarte mulți italieni, și cei de la restaurante vorbesc în italiană.
engleză și greacă, bineînțeles. Dar cel mai mult, da. Cel mai mult italiană e Aud aici. italiene, adică dacă mergi pe stradă din 3 persoane, Mai dai și câte un român, da, spaniol poate, dar italieni la greu. la greu. Mama mia! Am ajuns în port. Aici s-a filmat scena aceea când vedeau bărcile plecând fără ei, Da, și alergau cu bagajele. bagajele ca să ajungă pe insulă. Mamă, dar ce elegant e totul aici, mi se pare superb. Florile astea, căsuțele albe și până și bărcile astea mi se pare așa foarte faine. Așa albastru cu alb. Cred că a devenit una dintre insulele noastre preferate din Grecia, încă de când am pus piciorul în aeroport acolo și am văzut multă verdeață, multă frumusețe. Da, asta te surprinde. Asta te surprinde pentru că nu te aștepți așa, adică la toate insulele să vezi și căsuțe albe și verdeață. Adică noi am mai fost în Santorini și e superb, adică sunt foarte frumoase cele dealuri căsuțe, dar asta e total diferită. Și asta este farmecul, că zbori o oră și 20 și ajungi într-un loc total diferit de București, de România, te simți într-un loc exotic. Unde te poți relaxa, poți mânca ceva bun. Ia uite în partea aceea ce frumos e. Deci se vede frumos oriunde te-ai uita. 360. 360. Și de aici se iau excursii către diferitele. Malaria, către Castro, vrem și noi să plecăm în curând, stați aproape. Să plecăm pe cele mai frumoase plaje de aici, din Skiathos. Și o insuliță mică. Nu am uitat numele, dar vedeți cu noi în tripul de... Vă spun acum dacă doriți. Cria se numește, cred că așa se spune. Se pronunță. Mamă, dar ce frumos este! Dar până pot să-mi iau. atunci ne bucurăm de această priveliște aici în port. Tradiția spune că pinii care coboară aproape de mare contribuie la parfumul specific aerului de pe insulă. Deja imaginați-vă că stați aici la terasa asta, cu view-ul ăsta. Da. Și mi se pare o insulă foarte prietenoasă și pentru copii. Nu e atât de mult de urcat, oamenii sunt super ok, mâncarea bună. Și ai multe lucruri de făcut și... Da, adică nu trebuie neapărat să închiriezi mașina, asta mi se pare cel mai mare avantaj. Da. Ne-am oprit la Time Out, este lângă port, vrem să mâncăm un gyros corect și este 5 euro. Da, prețul destul de ok pentru 2026, mi se pare. Adică mă așteptam până și un gyros să fie 50 de lei, cum s-a făcut și la urmă în România. Și băuturile, ia uite, o bere 3,50 euro. Unde sunt băuturile? Aici, un Pepsi 2 euro, adică 10 lei o băutură unde? Nici măcar la comună, undeva într-un sat, nu Da. mai e o Pepsi cu 10 lei. Da, mănânci cu priveliștea aceasta. Face toți banii. Hai să vedem ce ne luăm și vă arătăm. Foarte rapid, nici 5 minute, deja mâncăm. A venit gyrosul de 5 euro, să vedem ce gust are. Gyros, Cola Zero, viață bună. Top. Mai sunt și motoretele astea care ne disturbă un pic. Dar ce să faci, fiind o insulă mică și cu străzi înguste, nu prea ai cu ce să te deplasezi decât, ia uite, Tot ce trebuie. ori cu mașini mici, ori cu ATV-uri, ori cu motorete. Tot ce îmi place mie, pâine din asta bună, carne bună, Tzatziki. tzatziki, mamiki. Ia vezi. Se pare că e ce trebuie pentru primul N-are cum gyros. să dea greș. Întotdeauna e bun. Hai, poftă bună și... Mamă, deci Skiathos mi se pare că este pentru toate buzunarele. Adică am mâncat aseară cu 300 de lei și acum am mâncat cu 74 de lei 2 persoane. Deci mi se pare super. Pentru toate buzunarele și mi se pare că merită și să mănânci undeva mai fancy așa, dacă îți permiți, dar să le combini. Adică gyrosul ăsta a fost ce trebuie pentru o masă.
Avem aici înghețată, 3 euro o cupă, 5,50 euro 2 cupe. Arată foarte fain, adică nu e orice înghețată. Ia uite, cheesecake, ce-ți place ție? Trebuie să o încercăm într-una din zile. Acum nu prea că sunt cam full, dar... Da. Mai așteptăm puțin mai încolo. Și asta ce frumoasă e. Ce drăguță e! Da, mamă, ce fain arată toate. Da, bine rău. Vanica Madagascar. Acum ne îndreptăm către spotul unde vedem avioanele, dar vedem și acum. Stai, că... Ia uite. Uhu! Da, foarte drăguț. Avem de mers, cel puțin bine, am mers o parte, dar de acolo din port am avut 15 minute, parcă? Da, cam 15 minute. Nu e foarte mult, adică uite, de asta cum ziceam și ieri, că poți să vii de la aeroport pe jos, dacă... Da, într-o plimbare așa lejeră, nu e nici caldul ăla de teleșină. Mamă, de ce legat Și arată. mergi cu priveliștea aceasta, pe faleza aceasta. Hai că am ajuns la pistă direct. Deci am văzut 3 avioane care aterizau. Sperăm să mai vină unul să prindem așa din plin, fix aici. Deci pista asta este foarte spectaculoasă, printre cele mai spectaculoase din lume. Aici în San Martin, în Caraibe, mai vezi ceva de genul. Dar e foarte fain, vin foarte aproape și se vede efectiv pista, că gen se termină. Este făcută între 2 dealuri și cea mai scurtă din Europa. Aici întoarce avionul ca să aibă loc pe această pistă scurtă. A decolat avionul, mi-au zburat ochelarii, a găsit un băiat pe aici, mi-a dat înapoi. Fai de capul meu, deci a fost ceva rău de tot. Eu nu-mi imaginam, am crezut, da, e lejer, dar... Da, mă, a sărit și petricelele acolo, pentru că ești foarte aproape, efectiv ești la 20 de metri de avion. Și el trebuie să... Aici decolează și aterizează, se întâmplă toate chestiile deodată. Chiar m-am deodată. uitat la ei. Sunt S-au zgâriat un pic aici, dar nu contează, sunt de pe șeină. Tot în regulă, eu am băgat în schimb pe ai mei înăuntru, că nu vreau să zboare. Sunt cei de duminică, cei buni, cei Ray-Ban. Și așteptăm acum să vină un avion, să vedem și senzația aia de a vedea cum aterizează. Da. Nu se vede nimic, dar mai așteptăm. Da. Deci aici este strada și aproape ce mi s-a întâmplat mie de era să mă dea pe spate. Ia uite. Este periculos, într-un fel, spune aici. Aici oamenii stau ca să vadă avioanele. Vin palmieri, tot ce trebuie, dar în sine este o atracție, adică trebuie să bifezi neapărat chestia asta, că impresionant. Ia să vedem cum mai vine vreo unul. Cred că au prins un zlot așa cu 3 din astea, acum s-ar putea să mai fie și care pleacă din Schiatos. Dar de plecat nu prea îmi place. Da. De aterizat, hai, că parcă nu simți. Oricând nu a aterizat când eram aici, dar de plecat te dărâmă. Păi pornește motoarele, îți dai seama și ce putere au ele. Deci tocmai aici am făcut un selfie. Mamă, ce senzație este, parcă zici că aterizează în capul tău. I-a trecut la câțiva metri de noi, sper, nu știu. Mișto senzația. Deci nouă ne-a fost un pic frică așa când am zis, bă, o fi nașpa aterizare așa că nu știu ce, dar de când suntem noi de nici jumătate de oră au 5. Au aterizat. Deci au aterizat în jumătate de oră. Decolat, Deci sunt foarte multe, deci dacă nu s-a auzit nimic la știri din cauza asta. Trebuie să vă fie frică, totul este sub control. Da, e chiar foarte tare. Și are timp să frâneze, adică din câte văd așa, deși are... I-a dat fum un pic.
Da, asta s-a întâmplat și la noi ieri. Deci cum a aterizat, a început direct să frâneze și era și pe ploaie. Era și pe ploaie. A fost un pic bumpy situația, A topăit ceva, dar și, mai pleacă unul. și Ryanair, tot ce vrei. Deci căsuța asta cu palmieri e superbă. Cum zice regele Efes, se găsește și pentru mine pe aici 500 de metri să-mi fac și eu o casă. Da, e visul meu. Da, cum îți place ție ceva, mă? Palmieri cu... Deci palmieri aia, intri pe alee, palmieri stânga-dreapta și casa aia superbă, așa micuță, cochetă, nu trebuie mai mult. Și viul ăsta fix în fața casei, da? S-a terminat. Extraordinar. Nu știu dacă știați, dar Schiatos se traduce în umbra muntelui Athos, pentru că din cel mai înalt punct de aici, de pe insulă, chiar poți vedea muntele Athos atunci când este senin. Caverna asta e surprinzător de goală, dar are un view nemaipomenit. Adică să mănânci aici un pește, un ceva cu un vinuț. Și ne-a mai zis nouă de la cazare fata de acolo că se mănâncă bine Și ai un view frumos. și mâncare tipic grecească. Am văzut că au și din ăștia de, cum îi zice, Lobster? lobster, da. Au și homare aici și se deschide la 6 seara. Deci asta chiar știu că m-am uitat aseară. Deci nu e întâmplător că sunt goale acum, pentru că efectiv se deschide mult mai târziu. Acum luăm înghețată. De la Mama Mia, patiseria de la Teria. Da, una cu pepene și una cu cheesecake. 2,50 € aici o cupă, la Con. Lejer. Am revenit în centru vechi, mergem la plajă. Ia să vedem. Mergem la plaja Paralia, Megali, Amos. Și facem ceva pe jos. Băi, nu că vreau să fiu așa cu lipsă de respect, dar mi se pare foarte fain să fii îngropat cu așa priveliște, nu știu, e ceva lux, Așa arată cimitirul lor. cu munții aia în spate, cu apa, cu tot. Da. Și acum coborâm între pini, între această pădure de pini, până ajungem la plajă. Și așa am ajuns. Avem și un beach bar sau cafe bar, snack, cocktails. Aici coborâm. Și așa am ajuns la plaja Megali, Amos. Avem un beach bar. Să vedem, dar nu cred că avem unde să ne schimbăm. Asta e problem. Oricum e mare, eu cred că mi-am greșit ceva, că mai e și în partea aia. Da, s-ar putea să... E doar începutul plajei. Scuzați, în spate era Siferi Beach și aici este plaja despre care vă spuneam. Ia uite ce view frumos. Sperăm să avem și unde să ne schimbăm în costum de baie. Miroase a pește. Nisip fin. Plaja, apa limpede. Foarte lin, așa, mi se pare, e perfectă pentru copii asta. Da. Și uite ce viu ai în stânga, dreapta, Doar că trebuie să găsim un loc unde să ne schimbăm. Acum nu cred că mai găsești la ora asta. Așezăm pe prosoape, că avem prosoape, dar... Prăjești la ora asta, că uite, două. Haideți că am și plătit 2 șezlonguri și o umbrelă, 25 de euro. A zis că este jumătatea zilei, că dacă nu ar fi fost 30, da, mi se pare un preț super ok, pentru că sunt șezlonguri mai fancy, așa să zicem. Și cam asta e vederea, suntem exact lângă mare, destul de liber, apa lină, tot ce trebuie. Hai să vă arăt și apa de aproape. Să încerc și eu să văd cât de rece este. Foarte clară. Nisip fin. E un pic rece. Dar cred că te obișnuiești.
Dacă intră așa ușor, ușor. Rece, rece, rece. Hai că am intrat și puțin în apă, e puțin rece, nu vă mint, dar te obișnuiești, ca de obicei, adică oricum în Marea Mediterană mereu e rece, adică chiar și în august, mai ales dimineața, trebuie să te obișnuiești. Dar e foarte fain, e foarte sărată apa, te strânge puțin pielea, mai stăm puțin, ne bronzăm și după mergem acasă. Băuturile sunt destul de ieftine aici, am plătit pentru un suc 1,80 euro și o bere 3 euro, adică acceptabil. Ea încearcă să-și facă curaj, dar va reuși și ea, sunt convins. Am fost până mai în larg acolo, efectiv te ține apa la cât e de sărată. Așa, acum ne-am îmbrăcat, mergem la Acrogiali, o tavernă tipic grecească unde ne-a spus un băiat de la plajă că mănâncă doar grecii. Nu este turistică, nu este fancy, dar mâncarea aceea e excepțională. Haideți cu noi să vedem dacă merită. Nici drumul până acolo nu trebuie să-l neglijăm. Sper să fie stradă pe aici, că noi am încercat să ocolim scările. Oh, ce frumos și aici. Wow! Santorini, sau cum era melodia aia, Eduard Maia, E închis, deci trebuie să coborăm. N-avem încotro. Stereolov. Da, mă, nu-i problemă pe aici, mă plimb de drag. Frumos, elegant. Atenție la scări. Și după ce am coborât cu cările acelea, iată-ne jos la port. Foarte rapid. Mergem acum la tavernă. De aștept mi-e foame. Și mie ceva... Alt avionul. Forță. Cred că am mai trecut pe lângă ele. Unde? Pe lângă aceste taverne. Da, când am fost spre pista de avioane am trecut. Foarte frumos că sunt așa la malul mării. Și la Apus, la 8:30, avem rezervare la Apus, poate se vede frumos în seara asta, că seara a fost superb. Și roz și portocaliu. Și mai vezi și avioanele de aici, asta mai e avantajul. Din păcate n-am prins loc în primul rând. Dar trebuie să vă rezervați din timp, cred că cu 2 săptămâni ca să prinzi loc în primul rând, că greu. La noi a sunat acel grec de la șezlonguri, acel Cine băiat. a găsit, era full, dar am mai pus o masă. Da. Miroase aici în ultimul hal, nu știu, mi se pare, dacă ar intra și mirosul un vlog, ar ieși ceva și mai frumos. Ia să vedem care este a noastră. Mai în față, după scuna. Asta este scuna. Și asta e frumoasă. Toate aici mi se par wow. Și miroase a pește, top. Serie de prețuri, puneți pauză. Mamă, ce romantic este. Dar uite, aici nu prea este multă lume. Un zicuță pe aici. Bă, dar mi se pare ciudat că e gen rezervată aia, că... Ce? Nu știu. Mi se văd multe libere. Asta e a noastră. Full, vezi? Unde... Da, asta e a noastră și vezi că e full. Deci cum... Pentru că este și la... El spunea că e la prețuri decente. Băi, și nu pentru, practic pentru localnici. Hai să vedem și ce, că mâncarea tradițională, gen bunicuța în bucătărie gătește. Hai să vedem unde e prietenul nostru. Acum așteptăm la rând. Câtă lume așteaptă. Adică noi nu că așteptăm la rând, a zis că s-ar putea să elibereze una în primul rând acolo în față, dar vedem. Vedem, da, dar oricum e multă lume, deci... Da, deci din toate în care am trecut, din toate... Iată că ne-a dat masa mult dorită. Romantic, așa frumos. Romantic este, chiar dacă n-am mai prins la celălalt, la placă. Da. Am prins masa aici. Pentru început am comandat o salată grecească. Și
Urmează să vină caracatiță la grătar și stufat de caracatiță. Da. Vedem dacă sunt bune. Vreți să gustați? Bune prăjit. Bună. Aveți proaspeți? Din grădină, la ei. Roșia nu e ca a noastră de la țară. E din asta adusă de undeva. E din aia fără gust. Merită? Sărată, nu de-a... Bună. Tot la fel bună. Dar știu dacă neapărat merită. Nici merită salata, în general. Decât aia, ciudă, aia e bună. Și asta e bună fresh, nu ne înțelege gășit, dar nu te dă pe spate. Bă, cam micuț, mai mult ți-a adus ție. Mie mi-a pus cartofi, dar nu știu ce e cu ceapa asta fiartă, că mie nu-mi plac legumele fierte atât de rău. Să vedem ulița, cartofii, cartofi. Uite, măcar ai salată că nu-ți place ceapa. Cum? Ai salată că nu-ți place ceapa. Cică. Păi, mâncarea a fost zona medie, nu mai mult de atât, adică mă așteptam, am avut niște așteptări foarte mari, dar nu a ieșit, adică am mâncat o caracatiță mai bună și stufatul nu mai trist, adică n-am mâncat în altă parte, dar nu e chiar top. Concluzie, nu știu, mai, dacă veniți, încercați poate altceva, Viu a meritat. eu da, eu merită 100%, deci pentru asta neapărat. E mâncarea rea. Da, da, nu este rea, dar aveam așteptări mai mari, nu știu. Și am plătit ca aseară 59 de euro pe tot ce am mâncat. Da. Nu mă așteptam, nu pot zic că mă așteptam, dar e ok. Ne-au dat și înghețată din partea casei desert. O seară corectă, ce să Da. zic. Am animat pe timp de noapte schiatos Alo? și-a luat papuci domnul, că mâine mergem în croazieră. Am mai încăput în bagaj și n-aș merge cu Adidas și sincer să-i uit pe acolo, o să nu mai am ce mă întoarce. Așa că, Așa că, let's go! let's Da. go! Drăguț, agitație puțin. Pe mâine cred că aș veni direct să mănânc aici, un suvlachmi. Mhm. Nu dai greș cu astea, nu știu. Suvlachmi îmi plac. Hai să vedem, ia uite, găsiți aici tot ce vreți. Mai știu dacă 4. Aș fi vrut și eu din asta, dar una singură, văd că e la set. Pălării! Și apropo, ăștia de la magazin sunt la jumătate de preț, 5 euro față de aici care sunt 9. 9 euro și într-o parte am găsit chiar și 22, aceeași lucru. 22, da. Depinde acum la care te oprești și care ți-apă ție, adică preferi țapă mai mică sau țapă mai mare. Ai din plin de unde să iei suveniruri dacă dorești pentru cei dragi de acasă care te așteaptă. De in, așa, Da. mai mic. Și discount 50%. Ia uite, Hugo. Unde e Hugo? Asta, Hugo. Da. Asta de firmă. La 59 de euro, ceva simplu. O masă. Da.
Depinde pe ce pui accent. Pe mâncare, pe îmbrăcăminte. Mănânci un gyros și ții niște perechi de pantaloni sau mănânci mâncare într-un loc cu viu? Asta e întrebarea la care trebuie să-ți răspunzi. În următorul vlog mergem pe cele mai frumoase plaje din Skiathos și vă arătăm care merită cu adevărat. Rămâneți cu noi și aprindeți clopoțelul ca să primiți notificare când vom posta vlogul.